stai. Hai, de ce nu capriță? E frumos ca la Colibița, zice Iulia și are dreptate. Turul de azi e unul dintre cele mai frumoase. După ce am trecut pasul ăla minunat, am ajuns în zona asta. Eu tind să cred că statuia asta a fost inspirată de mine și de Iulia, nu știu ce să zic. Yeah. De la izolație, de aia am făcut izolație de aia la cap. Când meniul nu mai apărea niciun desert și am rugat-o pe domnișoara dacă ne poate face ceva dulce. Bună dimineața, internet, și bine v-am regăsit cu bine. Alex? Și Iulia? Cu arăți că n-avem camera e spate. Da, ne-ați prins pe picior de plecare din Graz către prima oprire de astăzi, și anume localitatea, municipiul, nu cred că e sat, cred că e orășelul Vila. Și după cum a zis ieri, nu mai avem momentan camera asta în față din motive de intimitate a legilor din Austria, să nu atragem multă atenție asupra ei. Și Iulia, totuși, a uitat asta și v-a făcut de mână, dar nu e nicio problemă, camera aia o să mai scoatem când o să filmăm chestii faine pe parcurs. Iulia o să fie de astăzi responsabilă de ea. Astea fiind spuse, v-am zis, am pornit acum spre orășelul Vila, pentru că acolo avem două chestii de văzut. Unul dintre ele este magazinul Lewis de motociclete și echipamente moto, care vrea să intru acolo să-mi iau un pin lock pentru casca mea, că nu era ca în varză, l-am dat jos de tot, că cu el nu prea mai aveam deloc vizibilitate ca lumea. Acum o probă în momentul ăsta, mi-am pus viziera să văd cum e fără pin lock și e mult mai bine. E cam obosit pin lock-ul ăla, are 2 ani și ceva, l-am tot spălat, l-am pus, l-am dat jos și era cam zgâria și trebuie să-mi iau altul. Și sper să găsesc în stoc acolo în magazinul din Villach, pentru că pe site apare că au pin lock-uri pentru casca mea, pentru Araituri X4. Asta unul la mână, doi la mână, acolo este un monument pentru motocicliști. O să-l vedeți când o să ajungem. Noi l-am văzut prima dată iarna aceasta, când am fost la Revelion în Slovenia și am urcat cu mașina, era cu mașina, bineînțeles, Revelion fiind, până la Villach și am oprit și la monumentul ăsta, dar vrem să avem o poză cu el și pe două roți și pe motocicletă. Așa că, noi plecăm acum din Graz, traseul nu știu să vă zic, am pus Villach pe Waze, am dat disable la autostrăzi, o să mergem tot așa pe drumuri naționale, suntem convinși că o să fie fain și o să ne placă astăzi. Și ce să zic, urați-ne asfalt uscat și ne vedem mai încolo de pe drum. Una din chestiile mele preferate în legătură cu mersul prin țările astea germanice, Austria, Germania și așa mai departe, e faptul că toată lumea respectă legea când vine vorba de legea traficului rutier. Suntem o localitate, limita e de 50, 50 merge toată lumea. Uitați acolo, nu 60, nu 55, nu nimica. Eu am spus pe 51, că viteza reală e 49 de fapt, 48 măsurată prin GPS. Și toată lumea merge așa și ești cu motocicleta și probabil știți cu motocicleta, mai ales dacă ați fost și de când ați fost începători, îți cam târși un pic în România să mergi să respecti legea. Cât ești pe motocicletă, vine o prostă în spatele tău, îți suflă în ceafă, îți dă plițuri, face scandal, alea, că el trebuie să meargă mai repede prin localitate. Nu ai problema asta. Toată lumea, eu am 50, toată lumea în spatele meu are 50 și nu numai asta, mai și stă și respectă o distanță singură. Nimeni nu stă lipit de mine să simt că îmi suflă careva în ceafă și ar trebui să mă grăbesc sau să mă feresc să-l las să mă depășească. Asta e o chestie extraordinară și da așa un sentiment de siguranță când ești pe două roți în țările astea. Îți relaxează mult plimbări. De acum la noi în România asta e treaba. Uite, 70, o să cresc cruise control-ul, pilotul automat, tempomatul, cum îi zice, la 70 și o să merg cu 70 și toată lumea în spatele meu să fie fericită că mergem toți așa. Bine, te-am adus la Chateau. Așa prințesă, așa castel. Exact, mare. Nu știu dacă ai râs sau ai luat-o personal. Că ce, că-s mare prințesă? Da, aia era glumița. Păi cum să o iau personal, că așa este. Era un șatou frumos. Da. Uite și aici ce bisericuță interesantă. Sau ceea ce pare a fi o... Ba, biserică, e turnul de biserici, dar mai în vale, biserică și turnul la nivel cu noi. Că noi suntem cu ceva viaduct acum. Îmi plac bisericile de astea ale lor. Da. În general bisericile, uite un zideni. Dacă îmi permiteți. Așa.
castelul pe lângă care am trecut este de fapt un muzeu. O parte este muzeu cu animale împăiate, iar cealaltă și chestii vânătorești. Așa. Iar cealaltă parte este dedicată fermierilor și muzeu de fermierii. Zine și cum se cheamă, totuși. Dacă vor Aș- oamenii să vină la muzeul fermierilor. Oare le putem pune scrisul, că mi-e rușine să citesc. Hai, încearcă! Stai, Hai, de ce căpriță? dacă-s prințesă la castelul, care e de fapt muzeu pentru fermă, ca ce să fac? cinstit. Hai, încearcă, zine. Musen in Schölsteins. Doar știți ăsta, ești bun, ai zis Musen- perfect. Musen in Schölsteins, care Pentru o Steins. secundă am crezut că ești nemțoaică. Hai mă, Perfect ai zis. Steins e orașul în care era. Am înțeles. Museum, Landwehr, stai așa, Eu am glumit când am zis că am crezut că ești nemțoaică. Landwirtschaftsmuseum und Herzog. Deci ați înțeles, e foarte ușor, da? Scrieți Da, pe ce am absolut. zis și acolo ajungeți. Și eu aseară am știut la terasă să comand ein schnitzel mit cartofelsalat. Noi împreună facem un Mr. Worldwide. Salutare! Iar am oprit să bem o cafea la un roadhouse de asta, chiar așa zice roadhouse pe marginea drumului. Și din greșeală am comandat și hot dog-ul ăsta, care e un hot dog de o persoană, împărțit la doi. Că e atâta de mare, într-o baghetă întreagă umplută cu o cremă, nu știu. Are brânzică, are asta e șuncă sau brânză? Nu știu ce, dar e rupt tot. Are și brânză, că e caze de ala. Ei, ce trebuie? Da? E al doilea mic dejun la tine, zici că ești hobbit. Bun, el a fost mic dejunul nostru. Adică mic dejunul meu, că mic dejunul Iulia a fost mai devreme la cazare, că și-a luat un sandwich și iar am pierdut-o pe Iulia, care i s-a dezlipit microfonul și trebuie să văd ce fac cu el, dar momentan ea nu o să aibă o voce, din păcate, și că trebuie să mă ascultați doar pe mine. Nu mi deschis cardul. Haide, poftiți. Și e greu după masă, așa-i? Cred. Nici nu am înaintat tare mult, am făcut 40 de km, nu știu dacă avem 50 de km de când am plecat, dar n-am oprit pentru mic dejun. Mic dejun a fost un extra, pentru că noi am oprit pentru a doua cafea, nu pentru brunch, zice Iulia. Că prima cafea a fost tare slăbuță, din păcate. Hai, Waze-ule, schimbă-te. Așa, că nu știam unde trebuie să o iau. Bun. Și am oprit pentru cafea și ne întreba dacă avem mic dejun și am zis, hai, totuși dă-ne meniul să-l vedem. Și când am văzut Frankfurter XL 7 euro, am zis, na, hai. Nu, caze Frankfurter. Frankfurter care nu știți crevul, știți crevuștii noștri subțiri tradiționali. Și cu caze înseamnă cu caș, cu brânză. Și am zis, bun, dați-mi unul de ăsta, că el au zis că nu vrea mic dejun. Și el mi-a arătat semn că e mare, e cât antebrațul meu. Și am zis, bine, atunci dați-mi unul și dați-mi-l în două. Aia era poliția, i-am salutat poliția, ce politicos ăsta. Și el a zis, bun, și când a trezit la masă, eu le-au crezut că a comandat 2 Frankfurter de aia, 2 hot-dogi. Dar de fapt nu, era unul singur, rupt în două la două persoane și Iulia a fost foarte fericită în legătură cu acest aspect. Și eu la fel de altfel, cum am săturat și poate nu o să mai luăm multe pauze în ritmul ăsta până ajungem la vila.
trag, uite ce frumos e. Cum să mă trag. Și eu am văzut, da, absolut. Da, de aici este un GS. Suntem 2 GS. Hehe. Mamă, deci fiți atenți. Uitați aici toată porțiunea asta până ajungem. Ce drum virajat, ăsta urmează. Pe aici o să trecem până ajungem iar pe drept. De undeva dincolo venim și sper că vedeți ceva. Stau așa. Și porțiunea asta urmează, deci drumul ăsta o să fie aur curat. Hei, frumos ca la Colibița, zice Iulia și are dreptate. Poate nu chiar ca la Colibița, dar tot e frumos și aici. Și acum înțeleg, uite, am pornit lanterna. Acum înțeleg de ce ne-am întâlnit cu așa mulți motocicliști pe drum. E de înțeles la ce drum e pe aici, că e plin de motocicliști pe zona asta. Da, zice Iulia să vă transmit că e răcorică și bine. Sunt 24 de grade. Ne-am răcorit și noi în sfârșit. După 4 zile de... Na, ce ze e ăsta? Stau ze sobot, așa. Hai, Iuiu. Selfie time. Ce culoare frumoasă are. Da. Am zis să le-ați venit la băncuța asta să fac eu un outfit check. Deci hashtag priorități. Bun, o să-mi pun un pic casca jos ca să se răcorească capul lui Alexandru. E tare frumos aici. Și mă bucur când găsesc locuri de astea, când găsim locuri de astea din greșeală. Hai să-i dăm mai departe bici, să vedem toată porțiunea asta așa virajată de twisties ce o avem în față. Aici te fură șerpușorii ăștia. Salută. Dacă sunt motocicliști, dacă nu salută. Bravo. Da, uite ce mulți avem în față. Wow, 39 de grade la stânga. Record absolut pentru mine. Mulțumesc. Îmi arată în bord recordul maxim de înclinare, recordul maximul de înclinare pe care l-am în tura curentă de când am pornit ultima dată motocicleta și 39 de grade, acum nu știu dacă vedeți voi, și 39 de grade e recordul meu maxim pe stânga, era 35. Uai, Iulia, uite-te aici, uite-te tu că eu nu pot, trebuie să mă uit la drum, mamă, unde am ieșit. Uite ce nisip pe drum, nu e nisip, nu m-am oprit de copertate, m-a speriat. Știi, Waze-ul ăsta să ne ducă mai bine decât noi. Știi, mai tare decât noi ce ne place.
E ok, că de pe Insta poți să scoți și tu filmările. O zis Iulia că nu știe ce să facă, că ea filmează cu camera cealaltă și ar fi vrut să filmeze și cu telefonul ei. Dar i-am zis că nu-i nevoie, că de pe Insta poate să scoată direct și ea filmările, să folosească ce are nevoie. Adică mai avem un switchback de ăsta spre stânga imediat. Absolut super, da, zice Iulia și de acord cu ea. Atâta nasoi că-i plin de șerpișori de ăștia și totuși o de bitum. Și totuși a fost destul de cald afară, 20 de grade sub zi de și ăștia. Și simt cum pierd aderența pe ei când îi iau curata, noroc că am cauciucuri bune. E foarte înclinat drumul, nu știu cât vedeți voi pe cameră. Și imediat ajungem jos, înapoi pe porțiunea plană. Opa, am crezut că se îngustează la o bandă, dar nu se îngustează. E bine. Să stai, Iulia, într-o zonă, să locuiești într-o zonă de asta, să vii să faci unul de ăsta la început de sezon, îți faci toată încălzirea și îți revin toate reflexele după statul degeaba iarna. Dacă faci un traseu de genul ăsta. Acum simt și eu cum am dezmorțit pe azi de când am plecat de la cazare din Graz. Și acum să vedem dacă face recordul și pe dreapta. Că o să urmeze una bună. Și ultima am impresia. Asta e stânga. Uite aici. Nu a fost record, am luat-o prea încetul. Dar o încetinit și ăsta în fața mea, n-am avut ce face. Și m-a forțat pe mine să iau prea încet. Da, nu contează, atâta timp cât le luăm în siguranță. Nu suntem la concurs cu noi, eu bă, dar eu sunt. Nu glumesc, nu sunt. Da, gata. Cum ți-a plăcut, Iulia? Au zis Iulia că a fost super tare. Și eu sunt super de acord. Salut, domnule, cu prea multe roți. S-o și încălzit, 31 de grade aici. Și uite, în stânga era Slovenia și noi mergem în dreapta. Liber, da? Bun. Să se consemneze recordul meu nou pe anul acesta e 39 de grade la stânga și recordul pe dreapta de 35 de grade încă nu l-am bătut. It's not much, but it's honest work. Și clipul ăsta, musai salvați-l, puneți-l bine și dacă vreți puteți să-mi scrieți să vă trimit și GPX original cu traseul de astăzi. Pentru că e unul din cele mai faine trasee. Pe cât de rea a fost a doua zi, unul din cele mai grele și cele mai urâte trasee pe care am făcut pe motor vreodată, turul de azi e unul dintre cele mai frumoase. După ce am trecut pasul ăla minunat, am ajuns în zona asta. Cred că suntem în, ce am zis, în Carintia. Și e frumos de nu e adevărat. Și asfaltul bun și drumul gol, nu prea este trafic. Totul e, în afară de porțiunea asta, acum văd că avem o porțiune dreaptă, dar până acum a fost totul super virajat, extrem de fain de mers cu bicicleta. Și Villach, doamnelor și domnilor, n-am mai fost aici de 6 luni bune, 7 luni bune. Trebuie să facem aici o dreapta ca să intrăm, că pe aici pe undeva e Luisul. Să văd dacă îl mai... Uite acolo în față și trebuie să merg pe aici prin spate, da.
Ultima dată când am fost în vila acum 7 luni, tot pentru Luis. Am venit astăzi tot pentru Luis și după ce plecăm de la Luis, trecem să vă arătăm un monument dedicat motocicliștilor de aici din zonă și din toată lumea, de ce nu? Și e un monument pe care ar trebui toți dintre noi, mai ales motocicliștii, să-l vizităm de fiecare dată când avem șansa să trecem pe aici prin anul ăsta. Și acum văd că am făcut 1003 km de când am plecat de acasă, Iulia, și n-am sărbătorit. Sărbătorim noi, da. Avem 1003 km de când am plecat din Cluj-Napoca. Ce mișto! Dar hai întâi acum, Luis, să vedem. Deci nu am noroc. M-au căutat în stocurile astea, nu au. Și acum am luat o cola, aștept Iulia să vină cu intra la un bil aici și plecăm mai departe spre ultima noastră destinație, care e un sătuc de munte undeva înalt, la 20 de kilometri, care nici nu am de gând să încerc să-i pronunț numele. Dar nu nimic, o să vă arăt că în seara asta avem o cazare foarte faină și pare că și zona e faină. Și sperăm că mâine plecăm mai departe spre Grosglockner. Adică plecăm mai departe să vedem dacă putem traversa Grosglocknerul din cauza vremii. Și dacă sunteți la Villach, pe aici, pe aproape de Fackersee, căutați și puneți pe Google Harley Davidson Sculpture sau sculptura Harley Davidson, care este cea din fața noastră. Aici un memorial pentru toți motocicliștii care au venit, au trecut și vor trece pe aici, prin zona asta. Facem așa ca să vedeți de jur împrejur. Eu tind să cred că statuia asta a fost inspirată de mine și de Iulia, nu știu ce să zic. Voi ce credeți? Da, exact. Iulia a aranjat exact ca cea din statuie. Hai să vedem de aproape. Na, spuneți voi că ăsta nu se cu Iulia. Pe care panou să punem? Ăsta mai plin sau ăla mai gol? Ăla mai gol? Hai că ăsta e plin deja, nu-aș vrea să acopăr pe alții. Cam fain, așa-i. Și alb în partea asta. Și exact aici, nu departe, e Fackersee, lacul. F-A-C-K-R-S-E, nu F-U-C-K-R. Da? Fără C. Iulia zice că e fără C. F-A-K-R. Și salutări, dragii noștri, din frumosul și interesantul și alpinul austriac cu Irschen. Aici în spate asta. Micuțul. Și micuțul, da. Aici în spate asta e pensiunea noastră. Ce se vede? Acolo e bela în garaj, pus în siguranță. Suntem într-un sat la câțiva... Ești tu mai așa, stai că mă urmărește mai bine. Așa. Suntem într-un sat la... nu știu, câțiva 10 de kilometri, 20 de kilometri, 30 de kilometri de unde începe Grosglocknerul. Cred că 20 ceva de Lienz. Irschen, satul ăsta de care o zis Iulia, suntem cred că la 20 ceva de kilometri de Lienz. Nu v-am arătat încă camera noastră pe care am dat 104 euro pe noapte și nu are aer condiționat. Că mă termină nemții ăștia, pe cât de dragi sunt și cât respect am pentru ce fac și cum sunt ca oameni. Mă termină că fac economie la aer condiționate. Și am stat vreo 2 ore în cameră să edităm acum și făcut un duș și acum când se plec chiar eram fleașcă de transpirat. Da, it is what it is. Hai să vă arăt un pic Irschen de aici, din unghiul ăsta și vă mai arăt mai încolo de pe balcon. Acolo jos e o vale. Vă pun acum imaginile de când am urcat pe partea asta. Noi de acolo de undeva venim, din partea aia, jos e o vale și am urcat de aici pe dealul ăsta. Și asta de aici, na, sunt boscheții ăștia. Ia stai să mă dau mai spate. Să vedeți, și pensiunea e asta cu auriu, cu galben. E super mare, foarte multe camere. Fruștuc pension, Irschen, așa se numește. Deja s-au mai adunat și alți motocicliști, probabil și ei se pregătesc să bage Grosglocknerul mâine, fiind pe partea asta. Și ăsta e și așa micuț, drăguț, cochet pe un deal. Uite ce frumos e aici. Vrei să-ți fac o poză cu florile? Da, dar mă întind aici în lanul de lavandă. Uite, aici e restaurantul nostru, cred că. Și aici e restaurantul, da, unde ne-a trimis să luăm cina, sperăm să fie deschis. Și
alte chestii, dar vă povestesc la masă legat de traseul pe care l-am făcut astăzi. Bun, și acum că stăm la terasă și savurăm acest brigat de piersici, vreau să vă povestesc un pic ruta de astăzi. Dacă aveți drum prin Austria, partea asta de sud, să vă notați undeva, mai ales pe două roți, că a fost un traseu foarte fain. Bineînțeles că până acum cel mai fain pe care l-am făcut noi în Austria, dar e și numai a doua zi, deci de înțeles. E un pas montan, nu foarte sus, trece pe lângă un lac, dar ce trebuie să notați e că se numește Ruta 69 sau este un local pe el, Ruta 69, practic la ei drumul 69, nu știu, național, european, whatever. Și dacă vreți să o căutați, vă pun și poza, partea exact pe care am făcut-o și trece muntele cu toate twisties și switchback-urile alea, e de la Eibiswald la Lavamund. Deci asta trebuie să notați, v-am pus și poza, ați văzut screenshot-ul din Google Maps, sunt doar 35 de minute, între ele zice, dar nu cred că am făcut noi, numai 35 de minute. Ia, și eu prin mult. Ne-am și eu primul mult, într-adevăr, că era tare frumos și în cadrul rutei atunci trece și pe lângă racul ăla la care ne-ați văzut pe noi că ne-am oprit. Asta-i. Notați asta, țineți-l minte și noi ținem minte că am comandat în seara asta Șnițel! șnițel cu cartofi prăjiți, că nu aveau salată de cartofi, avea doar șnițel cu cartofi prăjiți sau șnițel cu cartofi natur. Și cartofii natur nu sunt pentru sufletul meu. În viața asta ce e frumos și lui Dumnezeu îi place. Dacă îmi zici că ești bun, Cam arde, Alex. cam arde, că acum l-au prăjit. Stăteam aici la terasă și auzeam, cred că suntem singuri clienți, noi și un nene care bea într-o bere, un bătrânel. Și l-am auzit cum băteau, ori bătrânelul, ori băteau carnea. Sper că carnea pentru șnițel. Nu știu, Alex, ce face? Alex vă răspunde vouă la comentarii pe YouTube. Mulțumim frumos de comentarii, mă bucur foarte tare să le citesc și când am de răspuns la ele și părerile voastre și opiniile voastre și mai ales când sunt pertinente și sfaturi și recomandări și foarte drăguțe și le apreciez enorm. În afară de alea în care sunteți, măcar și așa trebuie să le șterg. Dar voiam să vă zic că șnițelul e foarte bun. Și Să de răcit? asta- Dacă se răcit, se bagă și Alexandru, ia să vedem. Și de data asta e de vită, mai de porc. Și de asta mare, așa. Și doar nu cu ketchup. Și că suntem în Germania, am primit ketchup la cartofi prăjiți. Suntem în Austria, dar știți ce vreau să zic. Și cartofii ăștia prăjiți, subțiri. Și o salată de ierburi. Ierburi aromatice, Muy bueno. cred. Hello. Uite, n-am dancă. Danke. Vorbesc pe germană toate. Mi-ai furat cuțitul. Eu nu de acolo. Nu, pe tu. Tu unde ești? Și eu nu pe asta. Uite, nenea are Bike Cube. Dar nu-i vită. Ba, da. E pasăre. Pasărea măiastră. Sus. Miroase. Te bită. E bun. E bun. E bun ca ăla de seară. Da. Lejer. Numai că seara am avut salata aia de cartofi extraordinară. Și aici, din păcate, n-am avut opțiunea de salată de cartofi extraordinară. Lăsați-vă să mâncăm. Deci, aveți 3 încercări să ghiciți cine a hotărât să facem noi petrecăreți în seara asta. Le spunem? Le zicem. Mergem în baruri. Facem În pub toate crawl. barurile din orașul ăsta ne ducem acum. Am fost la unul care e de fapt restaurant și am mâncat șnițele și am băut o bere, care deja mi s-a urcat la cap. Și mergem la al doilea, pentru că sunt 2 baruri în sătucul ăsta. Oraș, și tu ai fost foarte, I-am zis oraș. da, foarte darnică. Cătun. Cătun mai degrabă, exact. Și mergem la celălalt, facem un pub crawl, mai bem o bere, de care e faza că aici nu aveau deserturi, singurul supermarket din sat închis. Dar aici apare după Oh. după Google Maps că au
deserturi. Așa că bere, să mâncăm, nu mai beau Cola Zero. Vai de capul tău. Dar jur, cred că vârsta, Da. nu vârsta. Hai să dăm vina pe altceva. Canicula. Canicula, de la căldură. De la izolație de aia. De la izolație de aia, am făcut izolație de aia la cap și mi s-a urcat berea la cap. Dai de ce deserturi găsim. Deci avem un noroc, că în meniu nu mai apărea niciun desert și am rugat-o pe domnișoara dacă ne poate face ceva dulce și ne-a adus asta. Ceea ce cred că e lava cake, așa? E lava cake înghețată Lava cake înghețată frișcă. și o tonă de frișcă. Și bineînțeles că la fel și la Alexandru. Oi, și frișcă de aia bună. Frișcă de aia bună? Nu, lux. Și pe final de seară să vă arătăm camera noastră de 104 euro aici în Alpii Austrieci, fără aer condiționat, e o cameră simplă. Avem aici o baie și aici e sleeping quarters, sus, stai, nu pleca. Și nu trecem în detaliu prin partea de dormit, că e foarte mare deranj, ne scuzați de nou deranjul iar. Și hai să mergem în balcon. Da, avem măcar balconul ăsta fain și asta e vederea noastră în vale. Și cu asta o să ne trezim mâine dimineața. Și astea fiind spuse, dragii noștri, de aici, din Alpii Austrieci, ce să fac oamenii ăștia? Dacă v-a plăcut acest video, vă rugăm să luați în considerare un like, un coment, un share către prietenii voștri, o abonare dacă nu sunteți încă abonați, puteți deveni membri ai canalului și Nu uitați, fiți buni cu voi. fiți buni unii cu alții. Exact, și rămâneți alături de noi, că mâine sperăm să țină vremea cu noi încât să trecem Grossglockner High Alpine Road, cel mai înalt drum din Austria, pe lângă ghețarul Grossglockner, să ne trezim în partea cealaltă, în nordul Alpilor și să ne apropiem cu pași repezi de Germania și de Garmisch. Fiți cu minte!